Ei, salut toată lumea, eu sunt Robert și bine v-am regăsit din nou la un episod cu Grotopia cu bunul nostru prieten, Rareș. Ok, deci noi am încercat de foarte multe ori să filmăm. Ne-a dat crash, bania, s-a oprit filmarea fiindcă nu avea destul spațiu tableta și așa că m-am enervat și n-am mai filmat. E, uite că acum m-am întors, m-am răzgândit, poate de data asta nu face figuri tableta și mă bucură și pe mine măcar o dată. Și na, aici ne-am făcut o fermă, o lume de fermă. Asta nu e nume de fermă. Nu încă, dar ne-am făcut aici așa chestii. Asta e al meu. Da, asta e al lui Rareș, aia care am fost eu acum era a mea. Dar să vă arăt o dată. Uite un Firework, dar nu melene să sparg până jos la el. Asta e ferma mea, cealaltă din partea e ferma lui Rareș. Lumea se numește YouTube with Robert. Da, deci pe mine în joc mă cheamă Ionel de la Rebinciuc Robert Ioan. De la Robert Ioan. Și aici și lumea se numește YouTube with Robert. Deci am combinat două chestii într-una. Yay! Hei, Rareș, trece un ca. Eu mă duc după la un prieten, nu știu, mă duc la Cookies Games pe Traden. Ok, lume de nubi, lol. De fapt, nu e de nubi. Că mai ai bloche albe? Nu mai am. Nu trebuie ușa asta. Nu trebuie să minte. Pune bloc. Dirt. Ok, acum ne trebuie, nu știu, facem chestii. Ne plimbăm, ne chestii. Nu prea avem ce să facem, fiindcă până acum am făcut. Eu, sămânță. Se distrug asta pentru sămânță? Nu. Te dau măcar una? Nu. Nu mai distruge. Pune blocuri. Rapid. Și acum fă din nou chestia cu uși care e super plictisitoare să stai să faci. Ok. Oh, uite, Wicker 10 GT! Ce Wicker 10 GT! Ce e aia? Nu te cred. Ce e aia? Au intrat Wicker pe lume! Tu îl știi? Da, s-a abonat la el. Ok, lumea a revenit, am pus o de pauză. Am apăsat accidental fără să-mi dau seama, am vorbit ca unul toată ziua. Mail room. Tu îl știi? Join Trade World. Ia. My God, ce trader e ăsta. Cine? Ăsta. Ui. Yay. Am găsit iar roboții de ăștia care îmi plac mie. E lumea lui Xenonite, nu e a lui. Da. Ok, acum nu știu, haideți pe... Uite, voi fish. Vreau să lucrez pe el. Face... Bui fish cu 2 de H. Oh. Ulu să hide. OMG. Ok. Oficial. Oh, e a meu! Ce? Ah, l-a luat. Cine? Asta... Ce ți-a luat? Era o chestie acolo. Nu, lăsă. Ok, nu fără vorba cu ceva fain. Ceva fain, mă! Ce nu e? Ai cursii! Oh, house!
House. Dacă îl câștigi tu, ea meu. Ce? House-ul. Ce-i house? House. Nu e al tău. Știu. Ce face? E de la care se rupește cu apă. Și știi ce să facă oamenii? Da. O să spamezi acolo. 10. Ok. Ok, în partea asta, hai. Dar știi că dă drumul în partea asta. Ne ducem peste. Dar totuși sunt mulți acolo. Cinci, 4, 3. Ai nu ți-o fi. Oh my god. Oh my god. Go, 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 acum mai. Treab. Să-mi bag. Yeah! Oh my god, dă în partea asta, fii atent. O, cinab. Știi că putem să-l deschidem. Prinde-te drumul. Oh my god! Bum! Bum! Bă, băi, nasol, bă, mă duc. Oh my god, nimeni nu-l ia. Nu a nimeni? Nu, O să zici tu? Tu stai acolo? da. Grijă, dreapta, stânga, sus, jos, stânga, sus, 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 jos, jos, jos. Dreapta, sus, jos, stânga, dreapta. Ok, am două părțile hard. L-a luat! Cine? 1. Ai curse GT. Pe partea asta. Uite pe aici. Yeee, spamez la oameni să nu intre. Spamez la oameni să nu intre. Hai bă, că nu mai surprise. LOL. Yay, gata. Am venit. Ăla l-are. Exact ăla, ăla, Yes! ăla. Da. Nu vreau, eu nu merg. Yes! Please. Ok, oameni, deci ați văzut ce fac oamenii din ziua de azi? Pe aceste, din câte vedeți, lumi care dau de-astea așa cu Dragon Gate-uri, multe astea sunt cel mai nasoale, din câte pot să cred eu. Fiindcă, în primul rând, e foarte greu să ajungi la ele, fiindcă unii îți... ok, deci am ceva o treabă. Și eu am fost Robert și bye bye. Ne vedem